Numele meu e Dragoș Lupu, sunt medic specialist de cardiologie intervențională la Spitalul Sfântul Constantin și astăzi vă voi povesti despre angioplastia coronariană electivă. Angioplastia coronariană se recomandă în cazurile de stenoze semnificative la nivelul arterelor coronare sau la nivelul arterelor altor teritorii, cum ar fi arterele carotide sau arterele membrelor inferioare sau arterele ce au emergență din aorta abdominală. În primul rând, discutăm cu pacientul despre ce înseamnă această procedură, despre care sunt riscurile și care sunt beneficiile. Ulterior, pacientul este internat, este pregătit corespunzător de personalul nostru și este transferat în sala de cateterism a spitalului, unde se încep procedurile specifice. Asta înseamnă dezinfecție, ulterior se face o anestezie locală cu xilină. Pentru pacient acest lucru este foarte puțin deranjant, el resimțim practic o înțepătură mică la nivelul încheieturii mâinii sau încheieturii piciorului. După acest lucru, cu ajutorul unor materiale, reușim să introducem un furtunaș până la nivelul arterelor respective, să dau un exemplu, arterele coronare, arterele care hrănesc inima cu sânge. Ulterior, cu ajutorul unui ghid de angioplastie, ca o sârmuliță foarte mică de 0,014 inch, depășim zona care este stenozată, depășim zona care e infundată. Ulterior, introducem un balonaș pe care îl umflăm în dreptul stenozei, iar după acest balonaș umflăm un stent, care este o proteză metalică, care are rolul de a ține vasul deschis. După implantarea acestui stent, dacă mai este nevoie, corectăm cu un balon de postdilatare, ca să lipim perfect stentul la pereții vasului. Injectăm substanță de contrast pentru a verifica că stentul este bine, corect expandat, că nu sunt probleme. Oprim procedura, informăm pacientul că totul a decurs bine. La mână, în general, noi lucrând mai mult la nivelul arterei radiale, adică pe la încheietura mâinii, la mână va fi o brățară compresivă, un pasament compresiv pe care pacientul îl va ține câteva ore. Ulterior este transferat la salon. În general, pentru angioplastia coronariană necomplicată, noi ținem pacientul internat o zi, adică pacientul face astăzi angioplastia coronariană, mâine urmând să plece acasă cu recomandările specifice de hidratare și de control al ureii și a creatininei pe care îl facem la toți pacienții la între 48 și 72 de ore. Dacă această procedură nu se face, transformăm angioplastia electivă sau se poate transforma angioplastia electivă în angioplastie primară. Asta ce înseamnă? Adică această stenoză se poate rupe și atunci vasul se poate închide complet, lucru pe care îl cunoaștem cu toții și se numește infarct miocardic acut. Astfel că e bine să nu lăsăm aceste stenoze semnificative nerezolvate, fără angioplastie.